Dar ucenicii au cetat pe cei ce îi aduceau. Când au văzut Iisus acest lucru, s-a mâniat și le-a zis: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția lui Dumnezeu este a celor ca ei. Adevărat vă spun că oricine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș, cu niciun chip nu va intra în ea. Apoi i-a luat în brațe și i-a binecuvântat, punându-și mâinile peste ei. Amin. Te rog să te rogi pentru Maria, Violeta. Cine binecuvântarea Domnului? Maria Violeta. Aleluia. Neprihănitule Tată, Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov, Aleluia! în numele jertfei de pe Gol, Aleluia! în numele Domnului Iisus Hristos, chem numele Tău peste Maria Violeta. Chem numele Tău, Doamne, și Te rog ca să o binecuvintezi. Ochiul Tău știu că este aici. Prezența Duhului Tău cel Sfânt este aici. Și din cerurile prea înalte, chem numele Tău peste Maria Violeta, Doamne, și Te rog să o binecuvintezi cu înțelepciune, cu pricepere, Doamne, cu binecuvântările Tale cerești, cu binecuvântările Tale pământești, Doamne, să o ferești de foc, de apă, de accidente, să o ferești de cel rău, Doamne, și în călătoria ei pe acest pământ, Tu să fii Dumnezeul ei. Și numele acesta care îl poartă întotdeauna, Doamne, să fie înaintea Ta. Și atunci când va striga în diferite împrejurări, Tu să-ți faci simțită prezența Ta. Paragodia și chem numele Tău de Dumnezeu și Te rog să o vinde. Te rog să o tămăduiești pe Maria Violeta, Doamne. Te rog să-i dai Tu putere, Doamne, și în familia ei să fie o binecuvântare. În familia ei, Doamne, să lucreze pentru Tine, Doamne. Binecuvintează-i părinții, binecuvintează-i bunicii, binecuvintează-i frățiorii, Doamne. Și în numele Tău, acest nume minunat, pune-o peste ființa ei, Doamne. Și dacă vei îngădui, Doamne, ca pe pământul acesta, Doamne, și poate nu vei veni și va fi să crească, fă o slujitoarea Ta, Doamne. Fă o slujitoarea Ta, Doamne, care să răspândească un parfum minunat. Pentru că ea poartă numele Tău. Eu știu că Tu ai pus numele Tău peste ea. Și știu că mâinile Tale sunt peste ea. Binecuvintează-Tu, Doamne. Chem numele Tău. Doamne, Tu poate aici n-ai loc, nici o casă făcută de mâini omenești, dar numele Tău să fie peste ea în toată vremea. Eu știu că ai binecuvântat. Eu știu că Ți-ai pus numele peste ea. Nume sfânt, nume binecuvântat, nume glorificat, căci Tu ești Iisus Hristos, Domnul. Și Te rog să-i dai binecuvântările Tale. Să nu lipsească niciodată hrana, îmbrăcămintea, Doamne, sănătatea din trupul ei, Doamne. Dar și dacă vei îngădui furtuni, atunci când va striga la Tine, să risipești furtunile, Doamne, și să-i dai biruință în numele Tău. Am chemat numele Tău de Dumnezeu. Și pario maragore și stravia semenego. Am chemat numele Tău de Iisus Hristos peste ea, Doamne. Și îți mulțumesc că ai luat aminte și ai binecuvântat-o. Tată, Fiule și Duhule Sfânt. Amin. Amin. Te rog, Mariana, să iei copilul și acum să ne rugăm pentru celălaltul, pentru Cornel. Frate, te rog, ia Biblia, frate Daniel, citește pentru băiat. Uite, du-te la fratele Ion să-ți dea ceva, ia. Ia, du-te la fratele tău Ion să-ți dea ceva. Asta e prietenul Scriptura. Asta e prietenul meu. Cornel e prietenul meu, ca să știți. Așa, Cornel. Aleluia. Asta e prietenul meu. Poporul să spună amin, da? Aleluia. Cum îl cheamă? Cornel. Cornel. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: Aleluia. vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le așa: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți:
Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Cornel. Amin. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Cornel. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Cornel. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Tatăl nostru care ne ești din ceruri, Doamne, Aleluia. în această seară, Doamne, venim cu Cornel înaintea Ta, Doamne, în cerul, Doamne, și cere binecuvântarea, Doamne, peste el, Doamne. Te rog în numele Lui Iisus Hristos, Doamne, să te cobori din cer în această seară, Doamne, și să spui mâna Ta, Doamne, peste el, Doamne, să lași tu de sănătate în el, Tată, în ceruri, Doamne, să faci slava Ta, Doamne, să se vadă peste el, Doamne, să binecuvintezi Tu, Doamne, picioarele Lui, Doamne, mâinile Lui, Tată, în cerul trupului, Doamne, Doamne, te rog, Tată, în cerul, să lași binecuvântare spirituală, Doamne, peste el, Doamne, să lași binecuvântare financiară, Doamne, fă, Doamne, ca tot ceea ce va face în viața lui, Doamne, să facă pentru slava și gloria Ta, Doamne, pentru că Tu ești acela care meriți toată slava și gloria, Doamne. Doamne, te rog să te descoperi, Doamne, lui Cornel, Doamne, și fă din el, Doamne, un slujitor bun al Tău, Doamne, prin el te rog să aduci, Doamne, mulți oameni la binecuvântare, Doamne, mulți oameni, Doamne, să-i aduci în cer prin el, Tată Sfânt în ceruri, și te rog în numele Lui Iisus Hristos, Doamne, să binecuvintezi și familia lui Tată Sfânt în ceruri și să le dai înțelepciune, Doamne, să-i crească, Doamne, în frică, Doamne, și să te zdăvească pe Tine, Tată Sfânt în ceruri, toată viața lor. În numele Lui Iisus Hristos ne-a rugat și prin Duhul Tău cel Sfânt. Aleluia. Amin. Doamne, Tată scump de ceruri, vine înaintea Ta. Doamne, vine înaintea Ta, Doamne, cu Cornel. Vine înaintea Ta cu Maria Violeta, Doamne. Vine înaintea Ta cu Florin, Doamne. Vine înaintea Ta cu Mariana, Doamne. Vine înaintea Ta, Doamne, cu sora Mimi, Doamne. Vine înaintea Ta, Doamne, și cu domnul Cucu, Doamne. Te rog în clipa aceasta, întinde mâna peste familie, Doamne. Te rog în această seară să simțim prezența Ta. Te rog, vindecă Tu, Doamne, Dumnezeul meu din ceruri. Cer numele Tău peste Cornel. Te rog, atinge-te de el. Dă-i vindecare. Dă-i pace. Dă-i bucurie. Fă să crească, Doamne, pentru gloria Ta. Te rog, Doamne, servește-te de familia aceasta, Doamne. Și binecuvintează familia de tot ceea ce nu poate părinții să îi ferească, ferește-i Tu, Doamne. Lasă îndurarea Ta peste familie. Lucrează la inima lui Florin, Doamne. Te rog, dă-i sănătate, să poată să muncească, să-i câștige pâine la copii, Doamne. Te rog, atinge-te și dă protecție și peste Mariana, peste mama copiilor. Doamne, dacă există în trupul ei o boală, vindecă Tu, pentru că Tu ești Dumnezeu. Cer bastantă vindecare peste familie și cer îndurarea Ta. Ești Dumnezeu și o mă încred în Tine, că și Tu, Doamne, îi vei aduce la picioarele Tale, împreună cu familia, să Te laude, să Te glorifice și să înalțe numele Tău. De aceea, încă o dată rostesc numele Tău peste familie și îți mulțumesc, Tată, Doamne Iisuse și Duhul Sfinte, de acum și până în veci. Aleluia. Amin. Mulțumesc.